El și mi-a pus problema în felul următor. Băi, cum să nu mai știu eu cum o cheamă pe fiică mea, mă? Asta e chiar culmea, pe fiică mea o cheamă Jani. Exact ca pe maică sa. Aneta. De care am divorțat fix acum. De mult de tot. Eu, că n-am iubit-o, De fapt, nu pot să zic că n-am iubit-o, dar am prins-o tot seara în pat cu cel mai bun prieten al meu. Zăceau amândoi acolo și nevastă mea chiar a avut o replică, ceva fenomenal, ceva formând. Nu o să uit toată viața ce mi-a zis atunci. Zice către mine, când intru în cameră, zice către mine, știți, eu bat la ușă, intru în cameră, deschid ușa, zice, mă rog, era și întuneric, și zice, zice, tu nu știi să bați la ușă, boule. Mă rog, nevastă mea, da. Și cel mai bun prieten al meu îl chema pe ăsta, îl chema... Nu, că mai uite eu așa câteodată, dar am o memorie vizuală extraordinară și văd acum pe puntea vasului cu bereta în cap și... Nu, cu bereta în mână și cu mâna în... Ba nu, n-avea beretă, cu Aneta de braț, el la pupa și ea la păra. Mă rog, în fine, asta e prietenul cel mai bun. Hai, Neacșu, da, ăsta e prietenul ăsta cel mai bun, ăsta, Necșulea. Necșulea îl chema, nu Neacșu, sau nu, nici Necșulea, Vasilescu, așa îl chema pe cel mai bun prieten ăsta al meu, nu? Că vă spun, am probleme cu memoria. Am o memorie formidabilă, ții minte toate numerele de telefon. 585-104, 580-750, 437-005. Dar le cui o fi. În fine, Vasilescu, vă spun și omul ăsta avea un număr foarte ușor de ținut minte. Chiar nevastă mea spunea, mă, are omul ăsta un număr foarte ușor de ținut minte. 22, da. Sau 3, da, nu era 3. În fine, nu, vă spun că n-am probleme cu memoria, mai ales acum de când cu pastilele astea de memorie. Chiar ieri îmi zicea nevastă mea, mă, du-te mă la doctor, mă, să-ți ia niște pastile acolo, să-ți întărească memoria, să mai știi tu ce faci cu banii din pungă, da. Mă duc eu la doctor, îmi scrie rețeta, vin acasă cu pastilele, uite nevastă, astea sunt pastilele. Dar pentru ce să astea, mă rog? Păi mi-a dat medicul să mi-o întărească. Păi și pentru memorie nu ți-a dat nimic? Astea sunt pentru memorie, femeia lui Dumnezeu, că totuși. Mă rog, dacă îmi permiteți, am să iau chiar la comuna, am înțeles că își fac efectul imediat, dacă cu voia dumneavoastră se poate, mă lăsați, nu e problemă. Bun, se pot înghiți și fără apă. Formidabil, doamnelor și domnilor, formidabil. Acum puteți întreba orice. Când a domnit Ștefan cel Mare? 1453, 1500... Au. Mă rog, să zicem, Basarabul întâi, 1000... Au. Să încercăm, Ivan cel groaznic. Cineva m-a motrăvit, ce sărăcia, nu înțeleg. Laxativ forte. Vă rog să mă scuzați, trebuie să dau urgent un telefonare clinică.